Ce vreau să spun? La sat ai și o legumă și un fruct natural. La oraș am fost de mai multe ori, dar spun adevărul, nu mi-a plăcut că aerul nu-i curat acolo. Multe mașini, zgomotul e mare, dar locul unde trăiesc eu e foarte liniștit și o plăcere să trăiești la sat. Și hobby-uri ai, Natalia? Și îți place, Natalia, să faci? O, îți mult. Ia. Iubesc croitorie, iubesc croșătatul, sport. Pe primul plan la mine dansul. Numai să am cu cine să dansez. Asta e principal. Dacă n-ai cu cine, mai dansezi și singură. Împletitul cârciou cu coadrele, îmi este drag să am grijă de niște animale, să mă duc cu dânsele la câmp, la pășune. Am drag să vorbesc cu pisicile, cam sunt în o gradă, vin vreo 4-5 pisici, amele așa numai 2. Câinii, n-am câini în o gradă, dar vin de la vecini și mai stau de vorbă și cu câinii. La sat omul, dacă are posibilități, poate să crească de toate. Un porc, o pasăre, și o rață, și o gâscă, și o curcă. Îmi place laptele, trebuie să am grijă de dânsele. Și cărnița e tare bună și gustoasă. De capru. Aceasta-i. Am 2 căpri și mă mândresc cu dânsele. Mai vorbesc cu dânsele că sunt animale, căpri, sunt care ele înțeleg. Numai că nu pot să vorbească omul. Dar prin zgherând, când zgheară ele în apă, atunci eu înțeleg și vrei. Că vrei apă, că vrei mâncare, că vrei porții sau că vrei priblată. După zgherăturul căprilor, eu înțeleg ce doresc ele. Da, sunt momente când te mai supără și animale acestea. Dar ce facem? Dacă n-ai animal, n-ai nimic pe masă. Dar ai un animal, ai și brânză, ai și lapte, ai și chifir, ai și caș și unt. Iese de toate pe masă. Și tot e natural. Dacă să spun din tinerețe, când eram și eu domnișoară, asta e foarte... N-am simțit deloc greutate, n-am simțit nimic rău, numai bine a fost. Când a fost domnișoară, a fost și la pădure, la Sașlic sau cum să mai vorbești în... Dar eu îți vorbesc așa cum îmi vine mie, mai ușor. Am avut colectiv și băieți și fete a fost. Când era vorba de o nuntă, de o discotecă,
Eu eram pe primul plav. Dar nu eram eu la discotecă sau la nuntă aceea, grupul nostru care de tineri nu le era vesel. Eu vreau să spun că dacă iubesc dansul, eu îi veselem pe toți. Care nu știu a dansa, mă rugau ca să-i învăț a dansa și i-am învățat a dansa. E o rușine mare ca un băieț nu știa dansa, să duc la o nuntă, să danseze o fată și el să nu știa, să e foarte rușine. Dar și o fată, dacă nu știa dansa, tot e o rușine. Dar i-am învățat, care o dorit, așa i-am învățat. Când m-am căsătorit, am acumulat și fericire, și scârbă, și durere. Un buchet mare frumos. De ce așa? Mai stat foarte mare, avea și mai bine. Dar așa, după ce m-am căsătorit, n-am avut parte de viața mea. Dar îi mulțumesc lui Dumnezeu că mi-a dat răbdare și am dus toate greutățile care le-am avut. Dacă ar fi să transmiți ceva și primul și a doilea soț, ce le transmit? La primul soț nu pot să-i transmit nimic, că el și-a ales calea și el e pe să-l odihnească în pace și e plecat pe lumea cealaltă. A doilea soț îi doresc ca Dumnezeu să-i dea sănătate, înțelepciune și ca Dumnezeu să-i dea o șansă să căsătorească o nouă soție care va fi lui pe plac. Asta-i doresc. Că sigurătatea te doboară la pământ. Dacă n-ai o persoană alături, din demn să lucrezi în pământ, să-ți iei un animal, o pasăre, mai schimbi o vorbă, poate și ieși în bine, poate și ieși în rău, dar principal nu ești singur. Dar fiecare își alege calea lui. Am niște copii, i-o dat Dumnezeu frumoși, sănătoși, ei și-au ales calea lor după înțelepciunea lor. Părinții mei au fost în ortodoși. Când mama se închina, mă închinam și eu. Când se așeza în genunchi, mă așezam și eu. Făceam ce făcea mama, ce făceam și eu. Când se naște un copil, se naște cu Duhul Sfânt, cu Iisus Hristos în inima copilului. Da, eu am iubit Biserica Ortodoxiei. Dar au fost momente când am ajuns la o vârstă mai sus, 25, 30, 35, cam la vârstele astea, nu aveam loc în biserică. M-am descurajat ca să frecventez biserica ortodoxă. De ce nu a fost loc în biserică? De ce mă duceam la biserică, unde mergeam, aprindem lumânarea, sărutam icoanele și când unde mă așezam eu, asta
mai mult e partea femeiască. Păcatul e avea, dar o spune partea bărbătească. La noi biserica e împărțită în două. Bărbații aparte, femeile aparte. Și unde mă așezam, se întâmpla, mai era creștină, dar pe jumătate. Dar poate nu era creștin. Îmi zicea, du-te într-o parte că aici ai locul meu. Vroiam să mă așez pe un scaun. Se întâmpla că mă dor picioarele. Și numai în picioare. Nu te așeza că acesta e scaunul meu. Era mult zgomot în biserică. Nu eram concentrată la rugăciuni. În pusături. Vorbeau pe la spate, vorbeau multe cuvinte care nu mi-au plăcut. Eu știu că te duci la o biserică, să asculti rugăciunile respective în biserică și după aceea, când ieși din biserică, tot drumul ai timp și ala ca să vorbească, să bărfească, să... Nu taman la biserică. Iesă că ca la piață, când te duci la o piață și cumperi producții, așa e și în biserică. În cer iertare de la Dumnezeu, mi-am schimbat de la ortodoxia, am trecut la evangheliști, cum să mă spun eu. M-am pocăit și am primit botezul și acolo mă simt foarte bine. E liniște, că nici musca nu se aude. Și chiar din sunt copii de au stăpân și părinții le-au spus de acasă, când ne ajunge la biserică, să fie liniște. Copiii ascultă. Ce am ales eu, n-am ales o cale rea, am ales o cale bună. Deci crezi în Dumnezeu? Interesant. Dar n-a creat Dumnezeu, nu s-ar întâmpla nimic, n-ar fi nimic. Nu s-ar mai naște copii, n-am mai și lume pe pământ. Doar Dumnezeu l-a făcut pe Adam și din coasta lui Adam a făcut pe Eva. Dacă a fost păcatul lor că Eva s-a împotrivit, s-a ascultat de șarpe, când șarpe a intrat Satana. Și șarpele a ispitit-o pe Eva ca să mănânce mărul vieții. Și a mâncat de măr și Eva a ras pe Adam și ea ca noi de atât așa am ajuns și s-a mulțit, o ajutat Dumnezeu. De atâta eu cred în Dumnezeu. Cum în cer, așa și pe pământ. Dumnezeu, Tată, Fiu și Duhul Sfânt. Toate acestea, trei, e unul și același persoană. Pe pământ este și Dumnezeu și este și Satana. Dar Satana nu are atâta putere cât are Dumnezeu putere. Sunt două cuvinte. În te rogi la Dumnezeu spui, Doamne, toate greutățile ale avem noi, le punem la picioarele tale, Doamne. Tu, Doamne, ai grijă de greutățile noastre. Care crede în Dumnezeu, așa la observă, vede că într-adevăr Dumnezeu îl ajută. Noi trebuie să iubim pe Dumnezeu. Noi tot timpul, orice secundă, orice minută, noi trebuie să fim cu Dumnezeu, adică Dumnezeu să fie pe buzele noastre. Unde nu te duce, ce nu-i face? Tot timpul zici, Doamne ajută, Doamne păzește, Doamne ocrotește-ne rugăciunile. Dar deodată se întâmplă că nici rugăciunile nu te ajută, dar tot sigura ta e doboară.
Viața la țară, la sat, e aerul mult mai curat. Plus, în afară de asta, sunt, dacă ieși o leacă hărnicuți, mănânci și ele produse pe care le crești ecologic, fără nitrați, fără chimii, fără este. Poți să ai și o ușor și o bucățică de carne și niște fructe, legume care nu-s prelucrate atâta chimii ca să este. Mai ai și vecinii care mai schimbi o vorbă, mai sfătuiești cu una cu alta. Mulțumim, Domnul, că avem niște vecini care ne împăcăm și ne ajută și când au nevoie îi ajutăm. Trăiesc lumea așa ca boieri, ca împărații și tot se plâng că e greu. Dar nu că e greu, pur și simplu fiecare are dorințe mari și pofte mari și mai trebuie să mai fac unele economii ca să încadreze în cheltuielile venitul și ala pe care îl am. Cam asta e viața la țară. Depinde de fiecare persoană în parte. Sunt care vor să afle și să afle pe internet și YouTube și Wikipedia. Nu mă interesează pe bine, eu mă interesează personal și îmi trebuie și inerie o parte informează. Nu, că este cum bate vântul și treci pe lângă ureche așa și treci și informat. Ceva aud, ceva să mai reține, dar să nu mă știu o lume din sat, 20 de ani lucrând la aboara din sat. Dacă vrei să fii estimat, stimează oameni și o să te estimezi și ei pe tine. E despre mine și este la moment, fiind încadrat în gradul de invaliditate operat la inimă, unele lucrări pe lângă așa, prin gospodărie, unele parcele de pământ le mai lucrăm, foarte de mulțumim restul. Este n-am un serviciu pentru că și încadrat într-un serviciu acolo trebuie, nu-i permite nesănătate, am niște probleme acolo care sunt multe de spus, dar nu le mai desfășurează, acolo nu mai deschid paranteză. Dacă ar avea minte, mare puteri, conducători la mare puteri, nu armament să produc, dar să fac așa că acele utilaje care există, au interesul niște firme acolo care să merge mai așez publicitate pentru să cumpărăm. Nu ne trebuie tot să cumpărăm. Dar din grijă de pământ nu avem, nu îngrijim. Primul este roată mai multă, dar mai puțin lucru să facem. Folosim multe erbicide care dăunează și sănătății proprii noastre și la flora și fauna de prin acolo unde ele. Da, înțelegem că sunt unele buruiene care din lucru mecanic acolo cu sapa și cu aratul și cu toate acolo. Nu pot să le distrugem, să le mântuim, mai dăm și erbicide, dar asta nu înseamnă că în fiecare an. Tot ne plângem că e cald, că e schimbări climatice sau cum este, dar asta e factul uman care este atâtea păduri se taie și atâtea este, dar în locul nostru este de tăiat un copac să taie în vreo câteva minute, dacă să crească, îi trebuie cel puțin undeva de 10 ani. Noi, omenirea, atât am distrus, atât am consumat resursele pe care s-au acumulat în mulți ani, poate mii sau câte acolo. Asta, omenirea le-a cheltuit în timp de vreo 100-150 de ani și încă continuă să le cheltuie fără măsură. Pericolul cel mai mare e posibil să fie a treilea război mondial și va fi mult mai periculos decât primul și a doilea, unde erau armamentele cele care stau mai. E posibil și război ăsta nuclear. Dar în război nuclear este nimeni nu pierde, nimeni nu câștigă, toți sunt pierde, nu e niciun câștigător. Unde merge radiația, se distruge tot ce e viu. O lecție pe care o țin minte
Și am să țin minte cât aș și într-un conștient așa, care ne-a dat un conducător la inginierul șef de la o carieră. Și ne-a intrat în situația mea, dar era o persoană care prima dată m-a văzut și prima dată l-am văzut. Nu știe nimic despre mine, nu știe nimic despre dânsul. Și ne-a intrat în situație și aceeași lecție că ai posibilitate, ajută-l pe om când are nevoie. În momentul și-l ajută-l când el are nevoie. Nu numai cu bani, poate cu o mână de ajutor la un lucru mic acolo, ceva acolo, cu un sfat de verită. Nu întotdeauna banul e principalul. Principalul e atunci când omul are nevoie, tu să-l ajuți. Pentru că se spune, este așa o pildă, cum un om sărac s-a dus la un boier să împrumute niște un sac de greu acolo să hrănească familia. Și atunci boierul și-a îi spune, că vină spre toamnă că îți dau 2-3 saci. Și atunci omul și-a la sărmană îi spune, dacă ai scos peștele pe mal și l-ai lăsat pe apă, fără apă, să-i dai marea și oceanul, după ce a murit, el pe dânsul nu-l învii. Așa și lecția asta. Să-l ajuți pe om atunci când el are nevoie. Încă un lucru, dacă ai promis, ține-te de cuvânt, fii punctual. Fiindcă cel mai mult se prețuiește punctualitatea la om. Sunt unele lucruri, că ascult pe 2 emisiuni de la 2 posturi de radio diferite, dar se cheamă emisiunea din tot sufletul și atâta lecție și atâta învățătură, se spune acolo. Poate că la o vârstă de amăvășăi, încă mai învăț ceva, încă mai învăț. Omul o viață trăiește, o viață învață și mai punem acolo lecție că băieții de ca să spun așa în glumă și când moare, tot prost moare. Asta e de asta așa în glumă. Prietenii buni care socot anume adevărat, prieteni, se cunosc atunci când ai nevoie și la orice oră de zi și de noapte, dacă tu îl suni și dacă el vine să te ajute, înseamnă că e prieten, dar dacă găsești diferite pricini, atunci așa nu mai zic. Mai este un lucru că ești prieten atunci cât ai bani și cât poți să-l ajuți. După un timp, dacă nu-i trebuie și atunci s-o întorci cu spatele la tine sau sunt care de astea diferite. Când e vorba de chileală, adică de băutură, de petreceri, găsim prieteni, când e vorba de situație, atunci te-ți ferezi și atunci să rămâni numai așa prieteni care socot cu adevărat prieteni, așa lângă tine. Restul găsesc diferite pricini. Și încă un lucru, că tete strecătoare în viața asta, tete strecătoare. Numai unica rămâne, un lucru rămâne, care de mii de ani, de 2000 de ani, credința religioasă ortodoxă, care e unica credință dreaptă. Cu toate că au apărut mai diferite confesiuni care s-au depărtat de la și ei s-au cot că ei sunt mai drept, e unica credință dreaptă, care e de la Mântuitor Domnul nostru Iisus Hristos, care o învățat ucenicii apostolii și pe fiecare apostolii s-au împrăștiet, adică s-au luat, s-au propovăduit, este credința ortodoxă. Deși Biblia este de când a fost scrisă de evanghelist, nu s-a schimbat, cu toate că unele confesiuni, să nu le mai zic cu alte cuvinte, schimbă după placul lor. Mă întorc la emisiunea din tot sufletul, nu dau publicitate la și posturi de radio, persoane care au trecut pe moarte, că vine povesti la emisiune, că el pe singur s-a văzut, trupul lui era pe masa de operație acolo în asta, dar el a ridicat niște puteri acolo și el se vedea pe dânsul de sus și prin prejur se vede. Asta este o putere care nimeni nu poate contrazice. Dacă arșia este atâtea, așa zice, niște povești scoase acolo stărnite, ele n-ar și nu ar dura atâta.
Plus, în afară de asta, încă un lucru există că o icoană, cu toate că alte confesiuni nu cred în icoane, sunt acolo. Este așa un caz, este când un militar de rang mare poate să-i adus, scoase icoana Maicii Domnului Făcătoare de Minuni din galerie Tretiakov. Și l-a dat că aveți momentul să vă închinați. Și militarul ăsta care de rang mare, știe că sora lui trebuia 2 luni să o opereze. Și-a scos chipiul, s-a așezat în genunchi și s-a rugat. Eu zic că nu-mi trebuie și nimic, numai sora asta să scape, fiindcă operația e foarte complicată și nu știa ca să scape. Când după ce s-a rugat înaintea icoanei, a doua zi s-au dus să întrebe cum a fi procedura și când medicii au făcut iar rentgenul acolo, au spus că nu mai este nevoie de operație, pentru că pentru minune și acolo toate oasele s-au așezat la locul. Cum asta să nu crezi că sunt multe fapte care ne demonstrează că există Dumnezeu și El ne conduce. E unica credință care e ortodoxă, care e dreaptă. Că din limba greacă ortodoxă se traduce credință dreaptă. Nu ne-am schimbat, nu trec la altă confesiune și nici n-am de gând. Cu toate că am fost cu mulți ani în urmă de membru la o confesiune, am fost, adică, să zicem așa, am încercat să mă convingă, să zicem așa, să trecă de asta. Deodată m-a lămurit acolo, unele lucruri acolo, dar pe urmă am înțeles. Dumnezeu ne-a dat libertate, suntem liberi, vrem asta, credem, vrem, nu credem, vrem asta, mâncăm, vrem, nu mâncăm, vrem, muncim, vrem, nu muncim, suntem liberi. Numai că noi de bunăvoie ne facem robii câteodată și robii banilor, și robii plăcerilor, și robii la toate multe, vrem și toate crimele care fac toate umorul, toate răutățile, toate relele. Deci sunt toate de la Satan pornite, nimic nu se face cu ăsta. Dumnezeu înseamnă iubire, Dumnezeu niciodată, Mântuitorul niciodată nu ne-o... Toate cele s-au făcut aceleși rele și încă să mai fac din pricina luptei pentru putere, din pricina acapărării de averi, că este așa un proverb, l-a zis că învrăzbește și conduci. Când două persoane ele se împacă, tu nu să poți să le disparți pe dânsele. Dar dacă tu faci ură între două persoane, una o vorbește față de unul vorbește pe cealaltă și pe cealaltă față pe primul. Erau două puteri cândva, era Uniunea Sovietică și Statele Unite. Uniunea Sovietică era socialistă și Statele Unite capitaliste. Și mergea lupta între sisteme și între putere, adică între ei să arate care mai putere. Amoi făcut și-au destrămat fosta Uniune, amoi Statele Unite vor că ei să conducă și jandarul la întregii lumi. Cum or spune ei, toți să asculte de dânsi, de Statele Unite. Fiindcă merge, până când multe țări merge ca modul de plată, merge dolarul american și pentru aia asta. Cu toate că ei dau și Ucrainei și în alte părți, acolo și la Israel și în alte părți, sume mari, miliarde de dolari, dar bugetul Statelor Unite, ei au un deficit destul de enorm. Până deamul cu suprafața ei și cu populația ei, deamul întreg și ei deamul au trecut economia Statelor Unite. Și asta este, deamul e lupta pentru putere și pentru venit. Și de-a vor ca să distrugă credința ortodoxă, fiindcă ei vor să dacă au ajuns că în unele țări din Europa, în certificatul de naștere la copil să nu mai fie pus mama și tata, părintele, numele mamei, și părintele numărul 1 și părintele numărul 2. Unde am mai ajuns noi cu asta?
Plus, în afară de asta, așa niște reguli, acolo niște legi, căsătorie între persoane de același sex, unde s-a mai ajuns ca să sta și episcop acolo, femeie, unde țări, acolo este ca episcop, asta rangul ăsta în biserică, ăsta îl poartă numai bărbații, nici că acolo nu poate să fie acolo. Asta merge distrugerea moralității la întregii lumi, cum am spus, învrăzbește și conduce. Da, libertate e democrație, e libertate, dar fiecare având drepturi, avem și obligații pe care trebuie să le îndeplinim. Libertatea la fiecare individ se termină acolo, unde începe libertatea la alt individ. Că a apărut acela situația de divorț, îi și vin la mie, pentru unde lucrurile înțelegem, dar le înțelegem târziu. Acele probleme care apăreau, trebuie să le spunem unul la altul. Ia ca și nu ne convine mie, nu ne convine, trebuie să-i spun. Dar câteodată am fost închiși noi, în fiecare ăsta. În cazul de față, nu numai eu la general spun, nu numai despre căsătoria noastră. Marile conflicte și mari adică majoritatea divorțurilor apar dintre aceia partenerii de viață. Ei nu se consultă, nu se sfătuiesc unul cu altul și nu se deschid până la urmă. Câteodată găsesc sfaturi ăsta, dacă e soția în prieteni, acolo sunt unele prieteni numai care pe față sunt prieteni, da, deci te rotă, așa atâta ură și atâta răutate îți fac. Cât și bărbatul, de-am soțul atunci când are niște prieteni care acolo și uită de soție, uită de casă, uită de asta, de copii atunci. Sunt unele lucruri care le-am înțeles, dar târziu, că dacă unele lucruri la emisiunea asta, acele două emisiuni, sunt două posturi diferite, două stații diferite acolo, dar se cheamă din tot sufletul. Dacă era mai înainte și le asculta, poate nu era, n-ajungea la șir. Plus, în afară de asta, mai sunt niște lucruri care acolo, care au apărut, pe care nici nu ne-am dat seama că le-au apărut. Ura și care au fost între noi, ca zicem ca așa, eu îi mulțumesc, toate că nu i-am spus-o niciodată, fostei soții, o iubesc, nu i-am adus flori, dar eu îi mulțumesc pentru că m-au acceptat atâta timp așa cum am fost, plus în afară de asta, eu mașină era scris, să spun în limba rusă, fiindcă și era scris acolo. Любимая, спасибо за сына, adică dragă, iubită, îți mulțumesc pentru fecior, eu mă spun, mulțumesc soției, fostei soții, pentru copiii pe care i-am crescut împreună, dar spun un lucru, fiindcă tot la emisiunea asta de tot sufletul spune, dacă îi vrei copilului bine, când doi sorți merg spre divorț sau să ceartă și tata îl trage de partea lui, copilul, mama de partea ei, atunci copilul, nu înțelegi, mai ales dacă copilul e mic, undeva până la 7, până la maxim 10 ani, el câteodată nu înțelege atunci și vor părinții. Nu soțul îi face rău dacă e vorba de soție, că el vorbește rău, și soțul, dacă el vorbește pe soție, nu soției îi face rău, el îi face copiilor, dacă e unul sau mai mult, îi face copiilor rău. Mergând la divorț, ești mari noi câteodată când copiii sunt mici, nu înțelegem cât le dăunăm, le facem rău pentru copii. Copiii suferă. Într-un cântic cântat de Cătălin Crișan, pasul vieții își face drumul, e știut numai de unul, el din cer ne tot veghează viața ce-o trăim. Toți suntem trecători, pentru că voia la Dumnezeu, voia Domnului, El ne dă viață și El nu e. Și că ești împărat sau ești sărac, lumânare, așa ai plecat.
Și Înțelegi? schimbă al doilea canal. Așa se aude mai tare, dar hârâie. Ca să încercăm pe șeau. Vedem și în zici. Este la are două canale, două boxe, adică. Și nu știm ce se aude la dins acolo. Et si tu n'existais pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existes pas, j'essaierai d'inventer l'amour. Comme un peintre qui voit sous ses doigts naître les couleurs du jour et qui n'en revient pas. Et si tu n'existais pas, dis-moi pour qui j'existerais. Des passants endormis dans mes bras que je n'aimerais jamais. Et si tu n'existais pas, je ne serais qu'un point de plus dans ce monde qui vient et qui va. Je me sentirais perdu. J'aurais besoin de toi. Et si tu n'existais pas, dis-moi comment j'existerais. Je pourrais faire semblant d'être moi, mais je ne serais pas vrai. Et si tu n'existais pas, je crois que je l'aurais trouvé. Le secret de la vie, le pourquoi, simplement pour te créer et pour te regarder. Et si tu n'existes pas, dis-moi pourquoi j'existerais. Pour traîner dans un monde sans toi, sans espoir et sans regret. Et si tu n'existais pas, j'essaierais d'inventer l'amour. În primul rând, să asculți la o aparatură bună și discul, muzica de pe discul ăsta, de pe discuri, de pe vinil. Și muzica care în format electronic, digital, pe compact disc, de pe casete, așa simte ceva viu. Că teța ăștia, cântăreța ăștia o pus suflet în fiecare cânte și care dinainte. Amui asta e muzica comercială, care majoritatea stăruie de cât mai mulți bani să scoate.
Da, pe vremea și fiecare cântec îl controla. Nu numai și că era cenzură și controlau diferite, cum zicem, noi fost unii controla cenzura, textul și melodia. Da, fiecare, deși multe cântece că aici cât au trecut, spre 40, dacă nu 50 de ani. De când ești încă tot să ascult și ăsta. Sunt așa ăsta, mă, cum se cheamă, discul ăsta, nu discul, dar când și ăsta, șleagher sau cum ăsta, care s-aude un sezon acolo, sau o lună, două și gata, și lumea l-a uitat. Dar este ăsta, cântărețul ăsta, el a început de la, el e francez, dar el a început că pe urmă s-a remarcat ca cântăreț. Dar de la început au fost spălători de vas într-un restaurant. De la mușii așa acolo, este așa pe concert. Dar ea că e discul ăsta care el și are mai multe discuri. Sunt și filme care cu dânsul, da. Spune cântăreț care azi și încă este lume care îl prețuiește. Și pe formatul ăsta, pe vinil, majoritatea eu de ascult emisiunii ăsta care colecționează, se numește, apoi majoritatea trec la ăsta, la aparatura asta, caută discul de vinil. Ăsta și spun că e introdus, adică e pus suflet în fiecare cântec, că e deși. Cu toate că de-amă o lecuță, că de-amă trebuie de reparat, dar îi spun eu, o aparatură care e asta. Lumea o caută, mă, sunt colecționeri care colecționează, zicem așa, răriții caută, diferite care, mașini care, alții, diferite în fiecare.